have okay. So we have 10,000 times 10,000 angels seated around the throne. Deci avem mii și zeci de mii de îngeri care stau în jurul tronului. And then the books are opened. Și cărțile sunt deschise. And the judgment opens up. Iar judecata începe. The beings that are here are very important for the vindication of God's character. We are in a controversy, so keep praying. Suntem într-o controversă, vă rugăm, continuați să vă rugați. Dar nu știu ce mai merge. Nu mai cred. Nu, că acum am băgat. All right. It's working. It's not fine? Okay. Thank you for your prayers. Let's keep praying. Haideți să continuăm să ne rugăm. We need to clearly understand the investigative judgment. Trebuie să înțelegem acest subiect foarte clar. So you've got the Father. Deci avem, îl avem pe Tatăl. You have the angels. Avem îngerii în jurul tronului. And then there is another being I need to introduce you to. Și mai există o altă ființă pe care vreau să vă introduc. Daniel chapter 7 verse 13. În versetul 13 din capitolul 7. And I saw in the night visions. And behold, one like the Son of Man came with the clouds of heaven and came to the Ancient of Days. And they brought him near before him. Am văzut în viziunile nopții și iată, unul ca fiul omului a venit cu norii cerului și a venit la bătrânul de zile și l-au adus aproape înaintea lui. So if you read verse 9, deci dacă citim versetul 9, it begins saying in the King James, I beheld till the thrones were cast down. Spune, am privit până când tronurile au fost dărâmate. The other way of translating that is to say the thrones are set up. O altă traducere spune că tronurile au fost ridicate. And then what happens is see the angels around. Apoi vedem îngerii în jurul tronului. And the Son of Man, who is Jesus, is brought to the Ancient of Days. Apoi pe fiul omului care este Isus, care este adus în fața celui îmbătrânit de zile. And Ellen White tells us that as she was shown this in heaven. Apoi Ellen White ne spune că pe măsură ce îi se arăta în viziune acest lucru. On October 22, the one we spoke about 1844. În octombrie 22, 1844, despre care am vorbit. Moved from the holy place into the most holy place. Tatăl s-a mutat din sfânta în sfânta sfintelor. The Son was also moved from the holy place to the most holy place. Fiul de asemenea a fost mutat din sfânta în sfânta sfintelor. The angels were there to witness everything. Îngerii erau acolo martori la tot ce se întâmpla. And what is the role of the Father in this judgment? Și care este rolul Tatălui în această judecată? He is the one who presides over the judgment, like Ellen White says in the controversy. El este cel care prezide asupra acestei judecăți. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, they always work together. Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul, Dumnezeu Duhul Sfânt, toți trei lucrează împreună. So the Father is the one who presides. Deci Tatăl este cel care prezidă. But the judge is not the Father. Dar judecătorul nu este Tatăl. The Bible tells us that clearly in John chapter 5 verse 22 and you'll see. Biblia ne spune clar acest lucru în Ioan, John? John chapter 5 verse 22. În Ioan 5 cu 22. John 5 verse 22. It says, for the Father judges no man, but hath committed all judgment unto the Son. Fiindcă Tatăl nu judecă pe nimeni, ci a încredințat toată judecata Fiului. So Jesus is the judge. Deci Isus este judecătorul. In this judgment. În această judecată. He is also our high priest. Avem de asemenea un mare preot. He is also our king on the kingdom of grace. Este de asemenea un împărat pe tronul harului. So he's wearing many hats in this investigative judgment. Deci Isus poartă multe pălării în această judecată de cercetare. So Jesus is the judge. Deci Isus este judecător. He relies on the books that are written because there are books there. Și el se bazează pe cărțile care au fost scrise. And the angels are also there. Iar îngerii de asemenea sunt acolo. To see for themselves what's going on. Ca să vadă ei înșiși ceea ce se întâmplă. Because remember they also still have doubts about how God did things.
Pentru că amintiți-vă că ei pot încă să aibă unele îndoieli cu privire la cum a făcut Dumnezeu. Their doubts need to be cleared. Aceste îndoieli trebuie să fie clarificate. And how are we going to clear their doubts? Și cum vor fi clarificate aceste îndoieli? Well, the key is found in the books. Deci, cheia pentru aceste clarificări se Let's află în cărți. Let's look, open one of these books that are there, that are opened. Hai să deschidem una dintre cărțile care este acolo. One of these books is called the Book of Life. Una dintre aceste cărți se numește Cartea Vieții. Let's go to Revelation chapter 20. Haideți să mergem în Apocalipsa, capitolul 20. Verse 12. Cu versetul 12. It says, and I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened again. And another book was opened, which is the Book of Life. And the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works. Și am văzut pe cei morți, mici și mari, stând în picioare înaintea lui Dumnezeu. Și cărțile au fost deschise. Și altă carte a fost deschisă, care este Cartea Vieții. Și au fost judecați morții din cele ce erau scrise în cărți conform cu faptele lor. One of these books that is used, the Bible calls it the Book of Life. Una dintre cărțile care este folosită se numește Cartea Vieții. And what's got written in the Book of Life? Și ce este scris în această Carte a Vieții? The Bible says are the names of the saints. Biblia ne spune că sunt trecute numele sfinților. Still in the Book of Revelation, let's read chapter 3 verse 5. Tot în Apocalipsa, capitolul 3 cu versetul 5. Who gets written in the Lamb's Book of Life? He that overcometh, the same shall be clothed in white raiment, and I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. Deci cine este scris în Cartea Vieții? Cel ce învinge, acela va fi îmbrăcat în haine albe și nu voi șterge nici de cum numele lui din Cartea Vieții. Ci voi mărturisi numele lui înainte tatălui meu și înaintea îngerilor săi. So what's got written in this book of life? The names. Deci ce este scris în această carte a vieții? Numele. The names of who? Numele cui? The names of those who choose to follow Jesus. Numele celor care aleg să-L urmeze pe Dumnezeu. Ellen White tells us. Ellen White ne spune. When we choose to be baptized. Atunci când alegem să fim botezați. Our names get written in the Lamb's book of life. Numele noastre sunt trecute, sunt scrise în Cartea Mielului, Cartea Vieții. When you give your life to Jesus, atunci când îți predai viața lui Dumnezeu, your name gets inscribed there. Numele tău este înscris acolo. The names of those who are very busy in mission activity, your name is written there. Cei care sunteți foarte ocupați în activitățile voastre misionare, numele voastre sunt trecute acolo. By your life you decide whether the name should be wiped out, erased, blotted out or retained. Prin felul în care trăiești viața, tu decizi dacă vrei ca numele tău să fie șters din această carte sau vrei să fie păstrat. Why is it important to get your name written in that book of life? De ce este atât de important să îți știi numele scris în această sau ai numele scris în această carte a vieții? If your name is written in the book of life, dacă numele tău este trecut în această carte a vieții and remains in the book of life, și rămâne trecut acolo, you will enter heaven. Vei ajunge în cer. So your name is written, numele tău este scris, but what we need to do is make sure it stays there. Dar it remains. Ceea ce trebuie să ne asigurăm noi este că el va rămâne scris acolo. If we are faithful, dacă noi rămânem credincioși, și numele noastre vor rămâne scrise în Cartea Vieții. And when it stay, when our names stay there, iar când numele noastre rămân acolo, we have a right to the tree of life. Avem dreptul la pomul vieții. But God is not just interested in recording the names of those who have chosen to follow him. Dar Dumnezeu nu este interesat doar să pună aceste nume în această carte. He's also interested in recording our good things, the good things we have done. El este de asemenea interesat să scrie, să noteze toate faptele bune pe care noi le-am făcut. Let's go to the book of Malachi chapter 3. În Maleahi capitolul 3. There are so many verses I could have given you in the book of life, but sunt foarte multe versete pe care le-aș putea nota despre Cartea Vieții, dar nu avem suficient timp. Malachi chapter 3. Maleahi capitolul 3. Verse 16. Versetul 16.
Then they that feared the Lord spake often one to another, and the Lord hearkened and heard it, and a book of remembrance was written before him for them that feared the Lord, that and that thought upon his name. Malachi chapter 3 verse 16. Deci, versetul 16, atunci cei ce s-au temut de Domnul și au vorbit deseori unul cu altul, și Domnul a dat ascultare și a auzit aceasta. Și o carte a amintirii a fost scrisă înaintea lui pentru cei ce s-au temut de Domnul și care s-au gândit la numele lui. There's another book. Este o altă carte. It's called the Book of Remembrance. Care se numește Cartea Aducerii Aminte. This book, according to this text, records good conversations between Christians. Potrivit cu acest verset, această carte notează conversațiile plăcute, potrivite, care iau loc între creștini. The good things that Bible studies that we discuss. Lucrurile bune pe care noi le discutăm. Words of encouragement to one another. Vorbe de încurajare pe care le facem unul celuilalt. All of that is gets written in this book of remembrance. Toate aceste lucruri sunt trecute în această carte aducerea aminte. And in the book of Psalm 56 verse 8. În Psalm 56 cu versetul 8. David, after running away and being persecuted for following God's will, writes something interesting here. După ce a fost urmărit și persecutat de către Saul, scrie ceva foarte interesant aici, David. Psalm 56 verse 8. Thou tellest my wanderings. Put thou my tears in thy bottle, are they not in thy book? Tu istorisești rătăcirile mele. Pune lacrimile mele în burduful tău. Nu sunt ele cartea ta? So what tears are these? Deci ce lacrimi sunt acestea? The tears we have cried for our children. Lacrimile pe care le-am vărsat pentru copiii noștri. The tears we have cried because of being persecuted for righteousness' sake. Lacrimile care le-am vărsat datorit din cauza persecuției. The tears we have cried when we were discouraged because we were trying to do the right thing and nobody was standing next to us. Lacrimile pe care le-am vărsat atunci când eram descurajați și am plâns și nu era nimeni care să ne încurajeze. The painful experiences that only God understands. Experiențele dureroase pe care numai Dumnezeu le înțelege. God said, I need to put this. Iar Dumnezeu a spus trebuie să notez aceste lucruri. So all those tears, deci toate aceste griefs, lacrimi, toate aceste dureri that the saints of God have heard are all chronicled in this book of remembrance. Pe care le-au avut copiii lui Dumnezeu, toate acestea sunt trecute în cartea aducerii aminte. The book of Nehemiah chapter 13. În Nehemia capitolul 13. He also adds other details about what gets written in this book. Avem alte detalii despre lucrurile care sunt trecute în această carte. Nehemia 13, verse 14. Nehemia 13 cu 14. And I love this book, the Book of Remembrance. Îmi place această carte, aducerea minte. It says in verse 14, Remember me, O my God, concerning this, and wipe not out my good deeds that I have done for the house of my God and for the officers thereof. Amintește-ți de mine, o Dumnezeul meu, referitor la aceasta și nu șterge faptele mele bune pe care le-am făcut pentru casa Dumnezeului meu și pentru servirile ei. So the Bible says the good things that I've done for God's house. Deci Biblia spune lucrurile bune pe care le-am făcut pentru casa lui Dumnezeu. In this camp there are many people who have sacrificed a lot to make this a success. În această tabără sunt mulți oameni care au sacrificat multe lucruri pentru a face această tabără un succes. Men who worked to put up the structure, the tents. Oameni care au lucrat pentru a ridica această structură, corturile. The women working in the kitchen to make sure we have nice meals. Femeile care lucrează la bucătărie pentru a se asigura că those avem who pop up hrană. Money to help the operations going. Cei care participă cu bani pentru a se asigura că totul funcționează normal. Those who have volunteered their farms for meetings such as this to happen. Volunteer there? Their farm, property. Ah, land, ok. Yeah. Cei care și-au voluntariat pământul pentru a putea veni aici. Every good thing that we have done. Fiecare lucru bun care a fost făcut, toate acestea sunt notate în această carte. And who is it that is recording this? Iar cine este cel care notează toate aceste lucruri? Angels. Sunt îngerii. The angels are the ones who record every good thing you do.
Îngerii sunt cei care notează toate aceste lucruri care au fost făcute. When you pray, they record. Când te rogi, ei notează. When you read the Bible, they record. Când citești Biblia, ei notează. When you decide to take leave to come to a camp meeting, they record. Când tu te decizi să iei concediu ca să vii la această tavără, ei notează. When you choose to follow the Lord on dress reform, they record. Când tu alegi să-L urmezi pe Dumnezeu, să te îmbraci corespunzător, ei notează. When you choose to say no to temptations that you overcome, they record in this book of remembrance. Când tu alegi să spui nu ispitelor și să le depășești, ei notează în cartea aducerea minte. All the good things you've done. Și ei notează toate lucrurile bune pe care tu le-ai făcut. And every day they go to heaven to submit the record. Și în fiecare zi ei urcă la cer pentru a nota aceste lucruri. So your name gets written. Deci numele tău este scris. Your good deeds gets written in the book of remembrance. Faptele tale bune sunt scrise în cartea aducerii aminte. There's another book. Iar mai există o carte. That now records your sins. Care notează păcatele tale. The book of the record of sin. Cartea raportul vieții. So Jeremiah raportul chapter păcatelor. 2 verse 22. În Ieremia sorry. Chapter 2 verse 22. Ieremia 2 cu 22. Jeremiah chapter 2 verse 22. Ieremia 2 cu 22. The good things we have done are also recorded and also the bad things we have done. Lucrurile bune pe care le-am făcut sunt notate, dar și lucrurile rele pe care le-am făcut sunt. It says, for though thou wash thee with niter and take thee much soap, yet thy iniquity is marked before me, said the Lord. Chiar dacă te-ai spălat cu silitră și ai folosit mult săpun, totuși nelegiuirea ta este însemnată înaintea mea, spune Domnul Dumnezeu. So the Bible tells us that even if you wash, I don't know what is the most cleanest soap in Romania. Deci Biblia ne spune că chiar dacă spălăm, nu știu care este cel mai curat săpun în România, cel mai puternic săpun. You do a sin and then you clean yourself up, you know? Ai păcătuit și te speli. And you put the best perfume and pretend nothing happened. Și îți pui cel mai bun parfum și te prefaci că nimic nu s-a întâmplat. Bible says all that gets written in that book of sin. Biblia spune că toate aceste lucruri sunt trecute în cartea păcatelor. Este o carte care mie nu-mi place. In Isaiah 65 verse 6 and 7. În Isaia 65 cu 6 și 7. It says our iniquities are also written there in this book. Scrie că nelegiurile noastre sunt scrise în această carte. The bad things we have done. Lucrurile rele pe care noi le-am făcut. But who records this? Dar cine notează aceste lucruri? It's the angels. Îngerii. The angels record this. Îngerii notează aceste lucruri. And they take the record to heaven. Și duc această carte, duc acest raport către ceruri. Everyone has a guardian angel. Fiecare dintre noi are un înger păzitor. And those guardian angels minister to us. Iar acești îngeri păzitori ne slujesc. The angels standing next to you now as I'm speaking to you. Îngerii vă stau alături în timp ce vă vorbesc. Was just with God. Iar ei tocmai ce au venit de la Dumnezeu. He has direct communication to God about you. Îngerii aceștia au comunicare directă cu Dumnezeu despre tine. So I want to take your minds into the minds of how things are working around these angels. Vreau să privim puțin lucrurile, să vedem cum funcționează lucrurile pentru acești îngeri. Crescând, îngerii au luat raport cu privire la toate lucrurile.